Ce mașină recomanzi pentru fete? Eu cred că orice fată merită tot ce mai bun în viața asta și mai scump. De ce top 3 mașini care recomand eu sunt mașina de spălat Samsung, LG și la să fie și Bosch. Bună ziua, vrem și noi 4 baloane, un balon la început și dacă ne place mai achiziționăm. În formă de Ce animale aveți? oricare în afară de tine. Eu aș vrea un cal. Cât costă un cal? Cât vrei tu costă un cal? Bun, am 2 lei. Ai 2 lei? Da, e valoarea ta, vorbeam de valoarea balonului. Aude, prietenaș, aude, hai, aude-l. De cât timp faceți baloane? Că vă pricepeți foarte bine. Pieton, că nu aveți voi în calitate de pieton? Ce pieton, măi, drogatule? Știu cu cine vorbești? Păi cum adică faci abuza cu ce faci? Cu cine vorbești tu aceea? Cu ce trebuie mă legitimezi tu când n-ai voie aici să oprești mașini, doar să dirigezi? Cum în calitate de pieton? Tu te-auzi ce vorbești? Cu cine crezi că vorbești? Hai zi și mie cu cine crezi că vorbești aici? Ajutați-l. Hai, ajută-l tu, mamă, hai. Lasă-o pe mami, iubire, să te ajute. Ia, lasă-o pe bunica. Păi, cred că de aici. Da, de acolo, de acolo. Nu. Oh, no, she's behind the couch. She's behind the couch, Mom, she's behind the couch. Da! Come on, Mr. Wise! Hey. Aquí, mira, es la teja de la competencia. Ya está aquí, mira, es la teja de Sousa Santos Construcciones. Băi, șefule, dacă de mâine nu ne mărești salariul, eu îl put pe ăsta în cură. Da, mă, da. Dar nu-i bine, mă. Cum nu-i bine, mă-i bine, mă? Nu-i bine, mă, ne putem în cur ca să ne dea bani. Șefule, dacă nu ne dai banii, ne futem în cur și venim peste tine și îți lucrăm un an gratis ca să ne ții minte. Gratis. Și îmi suge și pula dacă mă nervează. Da, mă. Eu, tu, da. mă. Da, mă. Așa, mă.